Bună ziua frumoși mei lei, bine ați venit dragii mei la etalarea pentru luna decembrie. Înainte să începem etalarea vreau să fac un anunț. De acum înainte vom face doar 2 etalări pe lună. Va fi aceasta de astăzi care am structurat-o în așa fel încât să vorbim la un nivel general despre toate ariile vieții, în loc să facem videouri, hai să spunem așa, etalări separate de iubire, bani, sănătate, provocare, surpriză și așa mai departe. Le-am structurat pe toate și le introducem în etalarea generală a lunii respective, în acest caz luna decembrie. Așadar, astăzi vom vorbi despre de toate, da? În descriere vă las minutul exact și faptul că am structurat, bineînțeles că nu voi mai face atât de extins, cu atât de multe explicații, vor fi cărți mult mai puține pe care le vom scoate. Vom deschide etalarea cu o carte oracol, vom clarifica, de acum înainte vom clarifica fiecare carte în parte și vom scoate câte o carte pentru fiecare secțiune și o vom clarifica. La sfârșitul etalării vom cere un sfat sau un alt mesaj în plus pentru voi, depinde ce vrea să iasă la fiecare zodie în parte. Așadar, începem, da? Pregătiți? Hai să vedem. În primul și în primul rând vom vorbi cu acest oracol vom scoate o carte despre aspectul general, da? Aspectul lunii decembrie în general pentru voi. Hai să vedem, această etalare bineînțeles că este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Leu. Hai să vedem, frumoși mei lei, care este aspectul general al lunii decembrie. Știți că îmi place să las cărțile să iasă singure în general. Să vedem dacă vrea să iasă, dacă nu o scoatem noi și asta e. Ok, uite că au ieșit 2 cărți pentru voi, aici la dublu pentru lei. Wow, avem vinovăție și avem rezistențe. Ok, ca aspect general, să spunem așa, cu toate că vom clarifica acest aspect, da? Pare că încă există anumite sau vor exista în această lună anumite momente în care te vei simți vinovat, dar în același timp e ca și cum nu vinovăția îți creează un sentiment de încordare, să zicem așa, sau de tensiune în tine. Cred că este o tensiune foarte particulară pe care o vei simți tu în legătură cu ceva cu ce te simți vinovat. Poate fi pentru alții dintre voi exact invers. Să fie o tensiune care durează de ceva vreme aici cu rezistența. Da? Este o tensiune constantă între tine și cineva, nu contează cine e acel cineva, care se va accentua din nou și această tensiune are de văzut cu faptul că ori ești judecat, ori ești bărfit, arătat cu degetul de celelalte persoane. Există aici pentru alții dintre voi acest aspect, aș spune. Hai să clarificăm, să vedem de ce. De ce te simți vinovat sau de ce ești învinovățit de ceva. Hai să vedem. Ok, au ieșit 2 cărți. Avem Pajul de spade și Regina de monede. Avem un set nou de cărți, arată așa. De moment nu sunt obișnuită cu ele, dar Paj de spade, Regina de monede. Faptul că te simți vinovat, dacă e vorba despre tine, că te vei simți vinovat în această perioadă și tensiunea asta din tine este pentru că câteodată te simți vinovat, câteodată te simți corect și așa mai departe. Aici e vorba despre în tine se dă cumva o luptă, vine să spun. Faptul că te simți vinovat poate fi pentru că nu înveți o lecție. Ori tu aici faci pe mama răniților
în jurul tău, cu toată lumea. Ești generos, ești, nu știu, ești mămos, ești un prieten foarte bun pentru ceilalți și conflictul ăsta din tine e posibil să se accentueze din nou din cauza faptului că după aia tu spui, băi, dar nu mai învăț o dată lecția asta, nu mă învăț minte odată că oricât aș fi de bun, niciodată nu sunt suficient de bun și mereu tot eu. Aici am remușcări cumva, da? Vinovăția este, am remușcări pentru că nu învăț, domne, nu sunt în stare să învăț să nu mai fiu atât de, nu știu, generos și așa mai departe, cum am zis până acum, da? În cazul în care vorbim despre faptul că tu ești acuzat de ceva din afară, aici ți se spune să te protejezi. Protejează-te și arată-te într-un fel sau altul că nu arată că nu te ating acele acuzații. E ca și cum tu nu meriți acele acuzații. Protejează-te într-atât încât ceilalți să vadă că ți este indiferent dacă te bârfezi sau dacă, nu știu ce spun despre tine, te acuză de ceva anume, dă la o parte cu eleganță, pentru că aici avem regina de monede, da? Care guvernează partea noastră fizică. Cu eleganță dai la spate, ca și cum îți intră pe aici și ți iese pe aici. Da? Ceva de genul simt pentru alții dintre voi. Pot fi momente tensionate. Da? Aspectul general al lunii se poate arăta un pic tensionat, dar nu aș spune că nu are rezolvare. Hai să vedem tensiunile astea, să clarificăm rezistența. Pentru că vezi tu aici, indiferent că ai rezistat așa ca un erou, ca o eroină bârfelor sau acuzațiilor sau pur și simplu ai trăit într-un conflict continuu, că nu ai reușit să înveți să nu mai fii atât de bun cu toată lumea. Nu știu neapărat dacă este de rău. Aș putea să spun, aici se clarifică rezistența cu 7 de cupe. E ca și cum pentru tine, tu întotdeauna ai avut o licărire de speranță, un vis, ca și cum, da, ai idealizat întotdeauna, lasă că, mă rog, ai idealizat, nu știu, da, ți-ai făcut iluzii și ai zis, lasă că mai bine să fiu cum sunt eu decât să fiu ca XY, mai bine, îți dădeai anumite explicații. Dar aici e vorba de a nu mai rezista atât. Nu te mai păcăli, te îmbeți aici cu apă rece, cu 7 de cupe. E momentul să fii realist. Regina de monede e realistă, pajul de spade vine cu informații foarte clare din exterior. Dacă știi cine te critică, cine te bârfește, de ce să mai stai, da? Cam asta ne spune combinația asta, clarificarea. Pentru ce să mai stai tu să te păcălești singur, să te beți cu apă rece și să spui, lasă că mai dă-i încolo, lasă că nu, domne, fii un leu așa și dă-le 2 palme după ceafă. Da, glumesc, da, mi-e place să glumesc cu voi. Așadar, realitatea e care e. De ce să îți faci tu alte filme care nu sunt reale? Cine merită scos cumva din viața noastră e pentru că nu ai ce să mai stai în conflicte de genul ăsta, fiind arătat cu degetul acuzat de lucruri pe care poate nu le-ai făcut. Aici te văd un om foarte corect, da? Pentru ce să stai să fii arătat cu degetul? La revedere, nu ai, da? Deci, o anume tensiune în această lună, ca aspect general al lunii, este acesta. Acuzațiile din exterior sau tu te simți vinovat și spui, lasă că într-o zi, dacă aici e vorba de vinovăția ta sau, da, tu ai anumite sentimente din astea de remușcări, printr-un comportament pe care l-ai avut sau ce știu eu, aici vorbim de faptul că nu mai stai să zici, lasă că o să-mi învăț o lecție într-o zi, da? Nu, e momentul să începi să vezi că trebuie să te pui cu adevărat să înveți lecția. Dacă tu ai făcut ceva și ai remușcări, de ce să stai să te simți vinovat și să nu faci altfel lucrurile de acum înainte, da? Cam asta este. În loc să stai și să-ți spui, lasă că o să învăț eu odată și odată lecția, mai bine zici, nu mai am de ales aici, da?
E momentul să încep să fac lucrurile altfel. Ca să nu mai am remușcări, ca să nu da, să mă comport în alt fel, într-un alt fel și așa mai departe. Foarte interesant. Ok, hai să vedem. Următoarea arie despre care vom vorbi are legătură cu tine. Vom încerca să vedem care este energia ta în această perioadă. Hai să vedem care este energia leului în luna decembrie. Energia leului în luna decembrie. Ok. 2 de monede. Nesigur pe tine te văd aici. Nesigur pe tine și așa cumva cu fundul în două lundre. Nu știi deocamdată ce vrei. Poate ai două idei, două lucruri cu care te confrunți de multă vreme și ești indecis. Nu știi dacă e bine stânga, dacă e bine dreapta. Te văd nu neapărat într-o incertitudine. Incertitudinea mai repede vine de la energia lunii, dar aici te văd din nou, e ca un conflict interior, e un dezechilibru între ce cred că e bine și ce cred că nu e bine în mine, în viața mea și așa mai departe. Poate vei încerca să arăți că ești ok. Doiul de monede ne arată o persoană care încearcă să stea în echilibru. Da? Ea din exterior pare că e foarte ok. Pare că e într-un echilibru perfect. Dar doiul de monede ne arată faptul că ești indecis în legătură cu două lucruri importante, aș putea să spun, în viața ta. Hai să vedem ce-i cu energia asta de indecizie. De ce ești indecis? De ce ești dezechilibrat? Wow, turnul. Și 9 de monede. Doiul de monede poate fi și o carte a controlului. Atenție! Pentru că aici jonglez. Eu reușesc, într-un fel sau altul, să mențin aparent sau să mențin un aparent echilibru. Dar pe dinăuntru sunt foarte zbuciumat sau în viața mea există mult haos. Are legătură cu tine aici. 9 de monede este cartea, hai să o numim așa, dacă vrei, cartea respectului de sine. Îmi place mie să o numesc. Da. 9 de monede ne arată o persoană care are tot ce trebuie. Vedem că este la ea în grădină, se bucură, e mândră de ceea ce are un pahar de vin pe acel butoi, da, aici, are, sau cel puțin imaginea pe care o dă în exterior este una de avuție, de mândrie, de respect, de impunere de respect, de ce nu, ești o persoană care probabil nu are nevoie să impună respectul, ci îl câștigă imediat prin propria alură pe care o are, să zicem așa. Dar numai tu știi ce e în tine, pentru că aici în energia ta eu nu te văd ok. Imaginea sau masca pe care o dai este una de siguranță, de... numește cum vrei tu această energie a noului de monede. Dar în tine nu e tocmai... Tu te chinui să te ții sub control. Te chinui să dai această imagine în exterior. În tine se dă o mare bătălie, un mare haos. Nu reușești să te repui pe picioare ca fiind acela din trecut. Acela care era cu adevărat imaginea asta pe care se chinuie să o expună încă. Da? De siguranță de sine. Poate de aia și oscilezi atâta între, da? Este o chestie de oscilare, între sunt bine, după aia nu mai sunt bine, simt că mă duc la fund cumva din punct de vedere emoțional ar putea să fie, sau simt că în viața mea există, în orice moment poate exista sau se poate întâmpla
un dezastru, un haos. Și eu încerc să-mi mențin sub control poate tot ce are legătură cu să nu produc acest haos. Poate fi și asta pentru alții dintre voi. Dacă tu ești, atenție, pentru că aici se poate citi în toate formele posibile, da? Eu încerc să nu mai fac etalări lungi, dar pentru că tot văd anumite lucruri care poate pentru alții dintre voi este exact invers. Voi sunteți cei care acuzați în continuare, într-un mod, aș spune, urât, foarte acuzator aici. Sunteți așa țipători, țipați la alții, îi arătați cu degetul, nu neapărat că bârfiți despre ei, e vorba despre gură mare, am gura mare și la toată lumea îi găsesc, domnule, un nod în papură, da? Și aici e vorba despre hate. Clarificările vin și ne spun că tu crezi despre tine că ceea ce faci, că îi acuzi pe ceilalți, este spre binele lor. Și aici se spune, fii un pic mai atent. Fii un pic mai atent și poate, de ce nu, privește cu adevărat, încearcă să empatizezi cu persoanele respective și vezi cât de bine se simt ele să fie așa toată ziua arătate cu degetul și certate și habar n-am, nu știu. Poate să fie și asta. Atenție la cei care vă regăsiți în această versiune. E posibil aici să vorbim despre faptul că ți se atrage atenția în această lună, că ești prea exploziv, ești prea acuzator, ești prea presionezi, da? Pui presiune mare pe acele persoane din jurul tău sau situații. Tu poți să fii cel care aici, pentru că nu-ți ții sub control acest haos intern, da? Tu să produci un dezastru în legătură cu alte persoane din viața ta. Poate fi și asta. Pentru că energia ta în această lună este una care cu greu poate fi ținută sub control. Ești ca o oală sub presiune. Da? Aici ți se cere un pic de, hai să zicem așa, de, dacă vrei, eleganță. La fel cum regina de monede ne vorbește despre eleganță, noule de monede ne vorbește despre eleganță și ne spune ok, tu poate că pe dinăuntru ești ca o oală sub presiune, dar nu poți să produci un cutremur în viața ta. Ci trebuie să înveți să fii mai elegant și mai feminină, îmi vine să zic. Nu știu de ce, dacă vorbim despre femei aici, vorba despre asta. Nu fi ca un bărbat din ăla care, nu știu, nu vreau să mai fac ca toate animalele pe aici, dar cam despre asta e vorba, da. Nu mai fi atât de acuzator, fii mai fină în ceea ce ai de spus. Dacă ai de spus ceva, spune, dar nu ca să se rupă. Sau de-aia spun să nu produci alte dezastre, da. Ține-te sub control, îmi vine să spun, și încearcă să fii cât mai elegant posibil și fin posibil în această lună, decembrie. Da, interesant. Hai să vedem, mai departe trecem la secțiunea iubire, pentru cei care aveți o relație. Vom scoate o carte să vedem cum va fi. Ok, da, o carte, au ieșit 3 cărți pentru voi. Le luăm, că na, ce știu eu ce vor să ne spună. Ia uite cercul din nou. Dragii mei, e momentul să închideți. Să închideți odată pentru totdeauna o problemă obsesivă pe care o aveți în legătură cu partenerul vostru sau cu relația voastră. Dacă tu te complaci într-o relație doar pentru că o ai de 5 ani, 6 ani sau 15 ani, indiferent, da? 22 aveam mai, 21, pardon, da? Nu are importanță de când ești în relația asta. Dacă tu de ceva ani încoace ai trăit în relația asta și te-ai complăcut
într-un fel chinuit așa, cu 8 de spade, da? Pentru că tot timpul au existat blocaje între voi. În ultima perioadă, cel puțin. Blocaje din punct de vedere al comunicării, al mentalului, nu vă mai înțelegeți, nu se mai pupă nimic între voi, ceva s-a întâmplat care te ține acolo chinuit. Lumea zice, ajunge, domne. Nu neapărat aici e vorba despre o despărțire, e vorba de închis un capitol în care mă complac să trăiesc în aceste energii, ca la pușcărie în relația asta. Despre asta e vorba aici. Nu mai aducem trecutul între noi, ajunge odată convertit un cerc, e momentul să ieșim din cerc. 8 de spade ne arată un cerc din care, domne, eu zic că nu o să ies niciodată, pentru că asta semn. Din relația asta nu o să ies niciodată, din cercul ăsta, care în capul meu s-a creat o obsesie. Da, hai să vedem ce clarificări avem pentru combinația asta. Vi se spune ca cuplu să încercați să terminați odată cu ceea ce vă blochează relația de mult timp, nu-i de acum, da? E de ceva vreme. Pentru unii dintre voi ai cel puțin un an de zile de chinuială în relație. E momentul să vă eliberați. Lumea aduce eliberare prin conștientizare. Conștientizăm că stăm într-un cerc în care nu e ok, domne, pentru relația noastră, pentru că nu mai avansează nicăieri relația asta. Da. E momentul să punem punct final la acele evenimente, comportamente, ca să avansăm, să trecem la un alt ciclu. Aici trebuie să închidem ciclul conflictelor, blocajelor dintre noi. Pentru unii dintre voi pot avea legătură și cu copiii, nu știu dacă este cazul, dar hai să vedem ce clarificări avem pentru această combinație. Cum să închideți odată ciclul ăsta? Ui, Doamne, nu au sărit foarte multe. Ieșise o carte, numai puțin că nu vreau să le iau cu fundul în sus aici. A ieșit o carte care este Regina de Cupe, cere mult mai multă empatie, mult mai multă înțelepciune și cere maturizare emoțională. Aici este vorba despre, hai, Doamne iartă-mă odată, să ne maturizăm și avem Regina de Bâte, da? Două regine, foarte interesant. Dragii mei, ca să puteți închide odată pentru totdeauna capitolul ăsta blocant, care face ca relația voastră să nu mai funcționeze, aici este nevoie de iubire, de empatie, de căldură, după cum am zis, maturizare emoțională. Fiecare dintre noi trebuie să ne asumăm, da, dacă vrem să rămânem în relația asta, pentru că este o relație de lungă durată, trebuie să facem în așa fel încât să renunțăm la anumite fixuri pe care le avem fiecare dintre noi, da? Și să ne maturizăm emoțional. Și apoi ce facem aici cu Regina de Bâte? Să trecem, domne, la acțiune, să facem lucruri pentru relația asta. Putem să manifestăm alt gen de relație în momentul în care începem să fim mai calzi, mai apropiați sufletește, să luptăm. Regina de Bâte. Bâta înseamnă lupt pentru ceea ce vreau să am în viața mea, în relația mea, da? Luptăm să ne recuperăm conexiunea emoțională dintre noi. Nu stăm pe degeaba aici și ne complacem că asta e crucea mea, să duc relația asta. Nu e vorba despre nicio cruce aici, este vorba despre trecem la acțiune și începem să facem lucruri unul pentru celălalt. Bineînțeles, aici vorbim despre reciprocitate, nu poate să facă doar unul singur. Da. Cam asta este ceea ce ne spune clarificarea. Poate ai de-a face cu un semn de apă, pentru unii dintre voi Rac, Scorpion, Pești, pentru alții dintre voi Berbec, Leu, Săgetător. Sunteți foarte diferiți, probabil. Dar aici mai este și o altă chestie. Ascultă-ți intuiția. Ce spuneți intuiția ta în legătură cu relația ta? Pentru că aici este foarte important. Ambele regine sunt au o energie foarte, foarte intuitivă. Ce spuneți? Ai unde să ajungi
la mai bine, să treceți peste ce se întâmplă de ceva vreme între voi, intuiția ta spune am cu cine și sigur vom putea rezolva problemele? Pentru că dacă aici vorbim despre acuzații, ori tu ești acuzat, ori tu ești cel care arată cu degetul către celălalt, e momentul să începem să vedem, da? Să vedem și buba din ochiul nostru, pentru că întotdeauna zic că degeaba acuzăm dacă nu vedem și bârna noastră. Sau degeaba stăm sub acuzațiile altuia și noi nu protestăm deloc cu gândul sau cu iluzia că lasă că într-o zi o să trecem și peste asta. Deci nici una și nici cealaltă extremă nu e bună, dragii mei. Dar nu uita să-ți asculți foarte bine intuiția dacă într-adevăr ai cu cine să depășești ceea ce se întâmplă între voi și să treceți la un alt o altă etapă a relației voastre. Hai să vedem un sfat aici pentru voi. Sunt foarte agitate cărțile la voi. Mie vine să spun că luna decembrie cel puțin nu este pentru conflicte sau pentru a produce dezastre. Nu, din contră. Meriți zahăr, nu sare. A ieșit același card, dacă nu mă înșel, nu mai știu dacă la Gemeni sau la Rac. Da? Dar aici e vorba despre că meriți mai mult dulce decât sărat. În momentul de față, în relația asta, văd că este vorba despre sărat, despre blocaje, despre nu există dulce. Aici nu mai există comunicare probabil între voi, nu mai există și e nevoie să se implementeze din nou comunicarea de la suflet la suflet. Să ne maturizăm, să vedem ce și cum avem, putem face ceva pentru noi sau nu. Dar este vorba despre a conștientiza că meritați mai mult dulce în relația voastră decât sărat, hai să zicem decât acru, mai repede spus, da? E momentul să se termine ceva între voi. Eu simt foarte mult că poate prea multe revolte, prea multe certuri, prea multe acuzații, prea multă instabilitate, prea multă poate fi lipsă de respect pentru alții între voi. Totul e prea mult cumva și e momentul ca în luna decembrie, nu e momentul să producem un dezastru, e momentul să ne controlăm, să ne uităm și să vedem ce Dumnezeu se întâmplă în viața mea de cuplu, în viața mea în general, ce pot să fac pentru că eu merit să fie mai dulce viața mea. Da? Cam asta e ceea ce aș putea spune în principiu. E momentul să închideți ceva foarte important, un capitol foarte important și blocant sau un capitol care nu vă lasă să evoluați. Da. Hai să vedem pentru cei singuri care este energia din punct de vedere amoros pentru voi, dragii mei, luna decembrie, cum se prezintă. Rege de cupe. O energie interesantă din punct de vedere al iubirii. Poate că dacă nu ai pe nimeni în viața ta sau nu îți face nimeni cu ochiul sau, nu știu, nu te simți atras de cineva în momentul de față, în luna decembrie să apară. Avem un rege de cupe care poate reprezenta figura unei persoane mature emoțional, poate fi un artist, poate fi un poet, un cântăreț, mă rog, nu neapărat vorbim de multă faimă aici, dar vorbim despre o persoană sensibilă. Poate fi un pește, atenție. Pește, n-aș băga neapărat scorpionul aici, pește sau rac aș spune pentru unii dintre voi, dar da, ar putea să fie și scorpion pentru că cupele ne vorbesc despre zodiile de apă. Poate fi sensibilă, matură emoțional, după cum am spus, dar în același timp să nu crezi că este o persoană care vorbește foarte mult despre ceea ce simte. Da? Poate este cald, apropiat, amabil și așa mai departe, dar nici nu va da cumva tot din casă, cum ar veni, da. Hai să vedem ce-i cu el. Femeie, bărbat, nu are importanță aici, vorbim despre o persoană într-o zodie de apă care poate apărea în viața ta. 9 de cupe
E o persoană cu o autostimă foarte bună. Acum, și rege de bâte, wow, măi, ia vedeți voi aici că vi se îndeplinește o dorință vouă, din punct de vedere amoros. Unii dintre voi pot apărea două persoane, la unii dintre voi pot apărea două persoane. Sau poate deja există în viața altora dintre voi două persoane. Dacă nu vorbim despre două persoane, cu toate că da, este accentuat aici și ca și cum, wow, până acum n-a venit nimeni și uite acum apar doi deodată, da, două. Sunt foarte diferiți acești doi regi. Pe ăsta l-am descris mai devreme, ăsta la altul, regele de bâte, este bărbatul fatal, dacă vrei, este cuceritorul. Ăsta e, hai să-l numim dacă vrei, nu neapărat Don Juan aici, nu, cavalerul e Don Juan, pentru mine cel puțin. Regele este o persoană adultă care, din punct de vedere emoțional, a trecut prin toate experiențele necesare și s-a maturizat omul, da? Știe cine este, știe ce își dorește, știe ce caută din punct de vedere emoțional. Ăsta la altul este mai... E super atractiv, super magnetic, să spunem așa, are toți boii în curte, să-l numim așa, un pic are așa față de narcisist într-un fel sau altul, are foarte multă, atrage foarte mult atenția, dar nu este persoana care să umble după tine. El doar se arată așa ca imagine și e ca și cum ia-mă dacă vrei. Eu nu vin să te caut, ăsta te caută, ăsta la altul nu. Și aici e ca și cum, wow, nu vine să cred că am două persoane în viața mea în momentul ăsta și nu știu ce să fac cu ele. Te văd cumva, nu neapărat în impas, dar te văd așa ca și cum e pe inima ta să văd, îi pun, Domne, așa, să văd care, îi pun în oglindă, îi compar, te văd comparându-i. Tu știi ce tip de persoană te atrage, aici avem, hai să spunem așa, din punct de vedere emoțional, te simți chiar foarte mândru, să zicem că tu vei fi cel care va trebui, care va avea ultimul cuvânt între cei doi, să te hotărăști cu cine vrei. Dacă nu vorbim de două persoane, putem să vorbim de energia ta, că tu vei fi așa foarte magnetic și vei atrage foarte multe priviri în jurul tău, printre care privirea poate fi unui lider, poate fi șeful tău, atenție, pentru unii dintre voi poate fi, sau cel puțin, nu știu, o persoană cu un statut. Dar te văd, îmi vine să zic, satisfăcut în această lună, în ale iubirii. Nu neapărat că este vorba, da, poate pentru unii dintre voi se poate tatona terenul pentru a vedea dacă porniți o relație. Deocamdată eu aș spune că este doar un teren de tatonare, nu cred că este vorba despre o relație încă. Este momentul de descoperire, unul către celălalt. Vă descoperiți unul pe celălalt. Hai să vedem un sfat aici pentru voi. Vrea să sară. Ok, nici n-am terminat bine și a ieșit o schimbare. Ți se spune să faci o schimbare sau fă schimbarea. Tu știi, pentru unii dintre voi aici, eu am conotație de o autostimă foarte bună, dar dacă nu este cazul pentru alții dintre voi și nu vă simțiți încă foarte bine cu voi înși vă, aici e momentul să faceți o schimbare de look. Această persoană se uită în oglindă, își măsoară părul și zice, ok, are o spadă în mână și zice, ok, o să tai de aici. Da? Și ca și cum poate că ți-ar face bine să te simți tu mai bine cu tine însuți, să îți faci o schimbare de look. Pentru alții dintre voi poate fi schimbarea, sfatul cu schimbarea,
poate fi între a nu juca la dublu. Da? Alege, probabil de ce nu aici avem o oglindă. Îmi lasă impresia că ar trebui să alegi pe cel cu care, acea persoană cu care ai cea mai bună afinitate. Nu neapărat că pupați așa 100% ca o piesă de puzzle, dar în care să aveți, îmi vine să spun, de învățat unul de la celălalt, pentru că oglinda este întotdeauna ceea ce ne oglindește celălalt, pentru că noi nu vedem în noi. Aici este complementaritatea, nu știu dacă e corect în românește, între două persoane. Da. Da, cam asta este ceea ce simt să transmit. Bun, trecem mai departe. La zona carieră, finanțe, job, proiecte și așa mai departe pentru luna decembrie. Pentru lei, să vedem care este energia din punct de vedere financiar, să spunem așa, sau economic. Mai foarte greu ies cărțile la voi, la celelalte zodii au ieșit foarte repede și la voi vor să se aleagă foarte, foarte bine. Nu... Dacă nu aveți răbdare, îmi pare rău, dragii mei. Wow, au sărit două cărți. 4 de spade și 5 de monede. Atenție la bani aici. Nu e bine aspectată zona financiară pentru lei în această perioadă. Mare grijă să nu cheltuiți prea mult. Aici 4 de spade ne arată că ești consumat din punct de vedere financiar, poate nu ți este deloc bine în momentul de față, poate nu ai bani și mai rău, acum vin sărbătorile, te văd cumva îngrijorat. Pentru alții dintre voi, dacă nu aveți probleme cu banii aici, poate fi din cauza faptului că nu meditezi bine, cât cheltui, arunc cu banii așa pe fereastră, mă pot trezi la sfârșitul lunii, nu știu, chiar în prag de sărbători, fără un cent în buzunar, cum ar veni, da? Încercați să fiți foarte atenți, aici e vorba despre fii atent la finanțe în această lună. Cam asta, pentru că pot veni pierderi pentru că nu ai avut grijă sau poate fi o lună cu lipsuri financiare, pentru că poate treci printr-o perioadă de lipsuri financiare acum, da. Avem cavaler de monede, ok. Este liniștitor, să spunem așa, într-un fel sau altul. Și as de spade. Ok, indiferent că treci printr-o situație sau vei trece printr-o situație de lipsuri financiare, probleme financiare în această perioadă, totul va avea o soluție. Vei găsi anumite resurse, nu neapărat să fie foarte mari, cavalerul de monede nu neapărat să ne vorbească despre multe resurse, dar vorbim despre a fi încrezător și a te mișca din loc. Încearcă să observi că și tu poți să-ți procuri un minim de finanțe, în cazul în care vorbim despre faptul că vii dintr-o perioadă cu probleme financiare, ai pierdut un loc de muncă sau ai rămas fără muncă, s-a întâmplat ceva aici și te văd gol la buzunare, să zicem. Aici este vorba despre fă și tu, ia uite să vezi și tu că trebuie să faci o acțiune. Trebuie să te îndrepți către ceva. Nu poți să mai stai așa, pentru că mai ai puțin și ajungi să te îmbolnăvești. Cei care știți că veniți după o perioadă sau sunteți într-o perioadă periculoasă din punct de vedere financiar, nu mai vine, nu știu, nu mai am de mult, nu reușesc să-mi găsesc de muncă. Aici se poate instala boala, mare grijă, da? Începeți să observați că trebuie să începeți să vă mișcați. Încet, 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 între ghilimele, puneți-vă în acțiune. Cavalerul de monede este o carte de acțiune, chiar dacă nu e o acțiune în galop ca un alt cavaler,
Dar aici vorba despre intenția de a mă pune în acțiune. Nu pot să mai stau în această zonă periculoasă. Dacă vorbim despre... Aici putem să vorbim despre faptul că se pot găsi soluții. Poate găsești un împrumut, cineva care să te ajute acum în prag de sărbători, măcar să simți că, uite, nu știu, da, ce să zic, mi-e greu să vorbesc despre sărăcie, să zicem așa, pentru că, nu toți, clar că nu toți lei trec prin aceeași situație din punct de vedere financiar, dar aici vorbim despre faptul că măcar în prag de sărbători să simți și tu că sunt sărbători într-un fel sau altul. Pentru ceilalți care poate faceți exces de cheltuieli aici și poate ar trebui să vă uitați la bani mai mult de 2 ori înainte să începeți să cheltuiți mai mult decât vă ține plapumă, aici vorbim despre acțiuni ținute sub control într-un fel sau altul. Da? Deci dacă mă duc la cumpărături, domne, mă uit bine aici, casc ochii bine și gândesc. Îmi trebuie sau nu-mi trebuie? Da. E un fel de autoeducație sau, mă rog, educație, nu știu, financiară, pentru că de sărbători suntem tentați să aruncăm cu banii pe fereastră. Da. Fă lucrurile cu cap, fă lucrurile bine, nu cu aruncatul. Da, cam asta simt să transmit. Hai să vedem un pic și zona sănătății în luna decembrie pentru lei, cum arată leul din punct de vedere al sănătății. Ok, avem cartea. Au, diavolul. Nu-mi place diavolul din punct de vedere al sănătății. Ne poate vorbi despre adicții, despre obsesii, despre boală psihică, ne poate vorbi despre nebunie, diavolul, da. O iau razna. Atenție la boli de transmisie sexuală sau prin transmisie sexuală, nu știu cum se numesc, da. Aici, mare grijă, viciile pot fi o mare problemă din punct de vedere al sănătății. Că sunt droguri, că e alcool, că e țigări, eu știu, habar n-am, tot felul de alte substanțe. Aici putem să vorbim și de o paranoia din punct de vedere al sănătății. Încearcă să nu cazi în paranoia. Hai să vedem clarificare, pentru că e foarte interesant cu diavolul aici. Împărăteasa. Și 8 de cupe. Pentru unii dintre voi este foarte accentuată o pierdere a unei sarcini. Îmi pare rău, dragii mei, să spun acest aspect, dar se vede. Este o mare suferință din cauza unui avort probabil și pentru că diavolul ține de sexualitate, împărăteasa este însărcinată și aici avem 8 de cupe care ne spune că ceva dispare. Da. Îmi pare rău, dacă vă doreați un copil, aici putem să vorbim despre asta. Pentru alții dintre voi poate fi acea contagiere despre care vorbeam, vă contagiați de la o femeie care pare o femeie așa, hai să zicem, nu știu, dacă sunteți bărbați, da? Dacă sunteți bărbați, poate o să vă culcați cu o femeie care are, așa în exterior arată cea mai curată și cea mai perfectă și vă legați la cap aici cu o boală de transmisie sexuală, de toată frumusețea. Mare grijă, cu cât e mai frumoasă și elegantă, cu atât mai mult fugiți de ea, îmi vine să zic. Nu este ceea ce pare. Această persoană nu are curățenia pe care vrea să o dea ca imagine. Da. Dacă sunteți femeie, aici putem să vorbim dacă voi puteți să fiți în pericol de a vă contagia sau în pericol de a rămâne însărcinată. Atenție, dacă nu vă doriți un copil,
mare grijă, protejați-vă foarte bine pentru că după aia o să fiți nevoită să faceți un avort sau, mă rog, dacă nu vă doriți copii. Cam asta este ceea ce pot să spun. Din alte, hai să le numim așa, motive de sănătate aici cu diavolul, pentru că el a ieșit să ne accentueze zona sănătății ca fiind una cu probleme. Dacă vorbim despre adicții, poate fi aici, ce să zic, ți se spune fugi cât mai departe de orice înseamnă adicție care te duce la obsesie sau te duce la a-ți face rău singur cu mâna ta. Încearcă să mănânci în această lună, că vin sărbătorile, atenție, pentru că suntem așa mâncăcioși cu toții, o să ni se facă rău dacă mâncăm peste măsură. Optul de cupe accentuează foarte mult sau clarifică foarte mult această idee de tot ce ți se pare tentant, tot ce ți se pare atractiv, tot ce ți se pare că nu o să-ți facă rău, este exact invers. O să-ți facă, și optul de cupe zice, stai cât mai la distanță de tot ceea ce pare atât de wow și de minunat, pentru că nu o să-ți cadă bine la stomac, dacă vrei. Dacă vorbim de paranoia sau de nebunie aici, obsesia unora dintre voi față de o persoană vă poate duce la nebunie. Și aici e vorba despre, hei, gata. Gata, pentru că din punct de vedere psihologic o să te duci la nebuni. În loc să îți vezi de tine, să te îndrepți către tine, să te repui pe picioare, rămâi încă în lanțurile astea, e momentul să rup lanțurile astea a obsesiei care te duce din punct de vedere psihologic pe bune la nebuni. Da? Nu pot să zic altceva. Îmi pare rău. Da. Puteți să mă înjurați, cui nu-i convine ceea ce aude, nu am ce să fac, îmi pare rău. Bun, trecem la zona provocarea lunii, să spunem așa, dar nu o vom mai numi provocarea lunii, o vom numi la ce ar trebui să fii atent în această lună, da? Hai să vedem, la ce trebuie să fii atent leul în luna decembrie. La ce trebuie să fii atent leul în luna decembrie? La stres. Se leagă una de alta aici. Se leagă una de alta pentru unii dintre voi, din punct de vedere al sănătății. Dacă nu vorbim despre neapărat că se leagă de zona sănătății, tu trebuie să fii foarte atent la cât de multe lucruri lași sau preiei, îmi vine să spun, și nu delegi, da? Adică e ca și cum, domne, eu am ajuns la o epuizare aici. Și eu trebuie să mă observ pe mine, să fiu atent la mine că sunt epuizat deja. Pentru ce să mă încarc mai mult decât pot duce? Eu deja nu mai pot să duc aici. Și eu trebuie să încep să fiu atent la chestia asta, pentru că o să ajung să mă îngenunchez într-un fel sau altul, da? Hai să vedem ce vrea să ne spună acest 10 de bâte. De ce ești atât de judecata? Vezi, vine și ne accentuează faptul că e momentul să fii atent, da? Să observi, să vezi că trebuie să te eliberezi de atâta povară. 10 de bâte, o carte a poverilor. E foarte atent la tot ceea ce te tot ceea ce te obosește în exces, tot ceea ce cari după tine, e momentul să spui eu nu mai pot să fac atât de mult, mai faceți și voi sau mai preluați și voi responsabilitatea, pentru că aici îmi asum o responsabilitate mult prea mare. Nu mi-aparține doar mie să fiu responsabil pentru anumite lucruri în viața mea. Și aici vorbim despre judecata, vine și ne spune că vei conștientiza sau ar trebui, pentru că aici întrebarea e la ce trebuie să fii atent, ar trebui să conștientizezi aceste eforturi supraomenești pe care încerci să le faci și să te liniștești. Rege de cupe, da? Descarcă-te.
pentru că vei ajunge să te simți mai bine. Aici e ca și cum dacă tu conștientizezi că trebuie să fii foarte atent, că trebuie să arunci, da? Atâtea lucruri din cărca ta, ca să devii și tu ușor, să te ușurezi de atâtea probleme și să te ușurezi atâtea responsabilități, că n-ai de ce să ai doar tu responsabilități. Da? Nu contează în ce zona vieții tale, tu știi unde te încarci cu mai mult decât îți este... te întinzi mai mult decât ți-e plapuma cumva. Nu, domne, eliberează-te odată de toate lucrurile astea, ușurează-te, dă-ți voie ție să te ușurezi. Dar rămână ta stă. Da. Bun, ca surpriză, vorbim despre o altă întrebare, nu întrebăm care e surpriza lunii, ci întrebăm de ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult, da? În această lună. Hai să vedem. De ce lucru ar trebui să se bucure leul mai mult în această perioadă? Mie mi-e spun de timp. Timp cu tine. Timp de a respira. Ia-ți o pauză. Aici bucură-te de pauzele binevenite sau ia-ți pauze binevenite. Pentru că tu ai nevoie aici să nu mai stai doar așa să faci sacrificii. E momentul să te bucuri de timp cu tine, de timp cu această viață, de ceea ce îți place. Poate sunt multe lucruri care ți-ar plăcea să le integrezi în viața ta, din punct de vedere mental, pentru că spânzuratul stă cu capul în jos dintr-un motiv. Vrea să înțeleagă, vrea să vadă, vrea să-și schimbe viziunea, vrea să învețe altfel lucrurile, să le vadă din alt punct de vedere. Poate tu vrei multe lucruri să faci și din cauza faptului că ești atât de stresat, ai atât de multe lucruri în cârcă, care pentru tine sunt, e responsabilitatea mea să fac, dar și nu-mi dau timp să fac nimic din ceea ce îmi place. Poate n-am un hobby, poate nu. E momentul de gândire, e momentul să te bucuri de timp cu tine și cu ceea ce îți place să faci. Da. Sau cu ceea ce ți-ar plăcea să faci. Hai să vedem. Astea, uite, vezi cum vedem că tu îți dorești multe lucruri. Avem împăratul și regele de monede. Wow, pentru unii dintre voi aici este vorba despre un proiect de care tu ar trebui să-l începi. Bucură-te de o pauză bine meritată, îmi vine să spun, care să te ducă, să te concentrezi, să poți să vezi cum poți să începi să dai drumul unui anume proiect. E un fel de un nou început. E nevoie să... Îmi vine să spun, e momentul să... E momentul să te bucuri să faci sacrificii pentru tine și pentru dorințele tale. Împăratul și rege de monede. Unii dintre voi aveți un proiect în mintea voastră pe care încă nu l-ați dezvoltat suficient cât să-l puneți pe piață, să zicem. Nu are importanță despre ce proiect vorbim. Pentru unii dintre voi poate fi o relație, pentru alții dintre voi poate fi un proiect cu adevărat, creativ, pentru alții dintre voi poate fi un nou job, poate să fie, habar n-am, orice, da? Aici vorbim despre dă-ți voie să te sacrifici dacă vrei, pentru că întrebarea e de ce lucruri ar trebui să te bucuri mai mult, să faci sacrificii către dorința ta de a construi ceva. Pentru că avem împăratul aici. Avem nevoie de înțelepciune și de înțelegere că tu, ceea ce cauți, este să inițiezi ceva nou care are legătură cu partea financiară și care să-ți aducă o structură sau un statut. Poate fi un hobby, pur și simplu, în momentul de față. Sau poate fi foarte bine o meserie pe care tu o deții, ești foarte bun la făcut ceva și ai tot amânat, ai tot stat așa în aer, da? Ai tot stat atârnat. Acum e momentul să te bucuri gândindu-te intens la acel proiect nou pe care tu vrei să-l desfășori, să-l dezvolți.
Nu pot zic altceva, dragii mei. Foarte interesant. Bun, hai să vedem. Un ultim sfat pentru voi sau un alt mesaj la sfârșitul acestei etalări pentru lei. Cel mai bun sfat sau un alt mesaj pe care leul trebuie să-l audă la sfârșitul etalării. Bun. Avem asul de spade. Acest oracol este o combinație între oracol și este nou, între oracol și cărți de tarot. Avem imaginile cărților de tarot, avem în acest caz as de spade, dar aici vine cu un mesaj. Mesajul este în engleză, eu n-am mai vorbit engleză de 20 ceva de ani, dar uite, mi-am tradus aici ce vrea să spună ca să nu mă bâlbâi pe loc, da? Aici cu voi. Așadar, acest mesaj pentru voi zice în felul următor. Uite-te la tine, ești plin de idei sclipitoare. Dragii mei lei, voi știți, aici vorbim pentru unii dintre voi de proiect, într-adevăr. Avem asul de spade și pe partea financiară. Poate are de văzut cu asta. Încearcă să-ți pui atenția cel mai mult și cel mai mult pe aceste idei care le ai. Da? Nu pot să zic altceva. Luna decembrie pentru tine, în afara faptului că vorbim aici despre tensiune, acuzații, bârfe sau tu ești cel care acuzi alte persoane și un cert haos la nivel interior la tine, restul cărților, într-un fel sau altul, ce vor să spun este că e momentul să începi să te concentrezi, să faci, poate de ce nu, anumite schimbări. Mie spun la tine, pentru că tu ești cel care stă cu fundul în două luntre. Tu ești cel care are un haos interior și uită sau a uitat cât de mult valorează, da? Încearcă să dea o imagine de valoare de sine, dar pe dinăuntru nu te simți la fel de valoros pe cât încerci să pari. Și toate cărțile se concentrează spunându-ți același lucru. Și ultimul mesaj zice, uite-te la tine, ești plin de idei sclipitoare, fă ceva cu ele. Nu pot să zic altceva. Da. Vă pup. Nu mai am altceva. Ceau.